De 2 ani, viața lui nu se mai măsoară în ore, ci în periuri ratate. În spatele acestei sulete se ascunde un om care a pierdut totul: demnitatea, banii de chirie și 8 monitoare. Andrei, îți mulțumesc că ai acceptat să vorbești cu noi. Când a început calvarul? Totul a început ca o glumă, domnule reporter. Am zis că joc și eu un meci de Dominion, mi-am luat Raider și de atunci mi s-a rupt filmul. Jocul ăsta nu e un joc, e o metodă de tortură psihologică. Se zvonește în comunitate că ai comis gesturi de o violență rară împotriva propriei tehnologii. Ce s-a întâmplat exact marțea trecută? Era 3 dimineața, un nenorocit de orocii, mi-a dat like spam, doar like, înțelegi? N-am putut să dau una monedă pe el. Mi s-a pus o negreală în fața ochilor. Am luat unitatea centrală și am dat cu ea de pământ, să zici că era toporul lui Raider. Când am văzut că încă mai mergeau RGB-urile, am sărit cu picioarele pe ea. Este adevărat că ai distrus și perifericile? Tastatura, efectiv am mâncat-o. Am mestecat astele de spezit ca pe gumă. Am spart 3 mouse-uri într-o singură săptămână. De unde ai avut bani pentru atâtea calculatoare? Am făcut un credit la IFN. Am făcut un împrumut pentru nevoi personale. Dar nevoile mele erau o placă video RTX și un monitor cu timp de răspundere de 1 secundă. Ca să pot să blochez atacul lui Nobushi. Am vândut verigheta. Deși nu sunt căsătorit. Am cumpărat o verighetă doar ca să pot să dau pastili. Alături de noi este domnul Nelu, vecinul de apartament al lui Andrei. Domnule Nelu, cum se aud nopțile prin pereții blocului de când Andrei joacă For Honor? Băi, domnule, e tiroare în blocul ăsta, e foarte tiroare. În fiecare zi și noapte, băi, bleat, nu știu ce să mai fac. Am sunat și la poliție, am sunat și la patrol, la... Blea, dau închis la măsii de treabă, bleat, eu nu mai dorm în 2024, bleat. La început am crezut că sacrifică animăluții, că cine știe și li face, bleat, la alea. Dar pe dau închis la măsii, s-auzau urliti în latină la 4 dimineața în bloc. Eu trebuia să mă duc la lucru, la Cluj, la ora aia. S-auza incredibilis. Dar și chizda măsii chestia aia, oi, bleat, și pula-n pizdă. Ad mortem inimiclus. Și pizda măsii aia, bleat, explică tu mie, bleat. Copilul meu a venit de pe scara de bloc, a vrut să se duce să se joace afară. A venit în fugă și m-a spus: mamă, tată, incredibilus, am văzut afară. Ce chizda măsii aia, bleat. Nevastă mi-au chemat preotul să sfințească blocul, am crezut că e paranormale din alea, bleat. Dar pe dă închis, dar măsii de treabă, zi și noapte, păi eu nu mai pot așa ceva, mă. Cam cât de des se auzeau aceste crize? În fiecare seară, dar limita lui era când urla. N-a intrat revenge-ul. Unde-i revenge-ul? Atunci știam că urmează faza pe seism. Sesgul dea candelabru la mine în sufragerie. Când dădea cu calculatorul de pământ, să oprea curentul în tot blocul, ei. Ați încercat să vorbiți cu el? Să-i bateți la ușă? Da, bleac, a fost o singură dată, mi-a deschis la gustul gol, plin de sudoare, cu o carcasă de pisi în mână, pe post de scuci, o mătură și alaltă mână, băi, bleac. Mi-a zis că dacă mai fac un pas, îmi dă unblockable heavy. Am fugit pe scări, domnule reporter. Omul ăla e pierdut, jocul ăla i-a mâncat sufletul, copiii mei nu mai au voie să folosească cuvântul onoare în casă. Că începem toți să plângem, păi și asta, băi, domnule, băi, și asta, băi.
O poveste cutremurătoare despre cum onoarea din joc devine dezonoarea din viața reală. Andrei încearcă acum să se reabiliteze jucând Minecraft pe modul peaceful. Dar traumele rămân. Pentru știrile nopții, echipa noastră, rămâneți vigilenți. Dacă auziți țipete în latină prin pereți, s-ar putea să fie deja prea târziu. Când am văzut că încă mai merge RGB-urile, moții. Am luat heavy. Tastatura am mâncat-o. Efectiv am mestecat asta de... Da, nu prea mult. Băi, domne, e teroare, e și șare. Băi, bliat, aici și șare, teroare, băi. La început am crezut că faci experimente pe animale, băi, bliat. Dar păi dă-o închis, dar măsii de treabă. Băi, domne. Apoi... Stai că... Ok. Incredibilis! Și mă, ce Ține camera! Că se taie. Da, până începe altă piesă. Intrați în Revenge, n-a intrat. Băi, și aia, bă, nu. Ok. Dar nu... Îmi dă un play... Tată, un chis, da măsii de treabă, zi și noapte, vorbești. Bă, omule, bă! Era perfect!